Deci, salutare și bine vă regăsi la un nou episod. Asta va fi un episod mai scurt, pentru că vreau să vă arăt această aplicație. Mai întâi o să-l fac pe Antonio Zicancă, dacă nu-l știți. La cine nu-l știe acum. Bine, poate unii nu-l știu dintre voi, dar n-am las. Deci o să-l fac pe Antonio Pican și după aia vă dau și aplicația. Gen, vă zic cum se cheamă și jucați și voi. Gen, puteți să faceți cum se cheamă, caractere. Gen, cu ăsta, că nu uite cum se cheamă caracterul ăsta. E de la o aplicație, nu știu. Nu ați aminte? Ok. Stai. Ok, asta e. Și... da. Asta e Antonio Pican, îi punem și numele. Antonio. Ok, gata. Eu am făcut pe mai mulți oameni, gen. Stai să vi arăt. Ăsta e Abi, Moș Crăciun, Dorian Popa. Vreau să scriu ofițerul ăsta, dar că nu știu. Am un alb. Kobe Bryant. Cheluț. Eu. Da, nu arăți astea. Alex, da, am băgat la Caterin cu numele ăla. Ceva și asta. Lord. Shelly. Eu nu știu dacă mi-a ieșit bine Shelly, dar asta nu contează. Nu merg, cred că da. Sneak. Messi. Am făcut pe Messi scund. Ok. Da, am făcut am făcut doi pentru că, da. Nu. Asta nu știu. Ok, în fine, hai că vă dau opții. Mai întâi. Deci, intrați pe Google, uite ăsta, Google. Intră. Ok, gata. Merge puțin mai greu netul, dar la asta că merge. Scrieți Android. Stai. Android. Y. Ok. Uite, asta, intrați pe linkul ăsta. Primul link din ăsta care îl puteți voi. Stați așa. De asta. În fine, se schide cu... Ok. Dacă și vă apare asta... Deci nu știu ce... Ok, cred că asta trebuie. Deci îi dați așa, după aia îi dați download app așa, ăsta. Ok. Îi dați pe asta how to install app, așa, ceva. Download, cred. Stai, să nu faceți așa, deci... Am încurcat eu și... Nu dăm să ies. Ce? Ok. Deci... Intrați... Nu, la toate, așa. Stați așa. În fine, intrați pe linkul ăsta și trebuie să vă arate ceva. Dacă nu e aici linkul ăsta, dați mai jos și undeva mai jos. Trebuie să vi-l arate. Și intrați și vă arată undeva să-l instalați și doar dacă nu aveți Frame-ul la aplicația. Așa merge. Uite, cred că ăsta e, nu știu. Bine, eu l-am instalat deja, adică uitați. Stați așa că vă arăt un tutorial. Am intrat pe miții și el. Dacă revin cu tutorialul. Am revenit cu băiatul care mi-a arătat și mie, ca să zic așa. Mai dau din mâini fără să miști în picioare. Stai bine în fața mea când e căldură mare. Mare coregraf după câteva pahare. Dacă pare că dansez, jur că e din întâmplare. Vreau să cânt chiar dacă nu cânt bine. Când uit versurile de nenene. Să dansăm ca și cum nu vede nimeni. Facem o modă din două picioare stângi. Dans, viața mea de dans și mesaje face veți. Am auzit voci și toate mi-au zis ce că dans. Asta e viața mea de
dans și mesaje face vest. Am auzit voci și toate mi-au zis că dans. Bă, frate, acum serios. Când ieșim din pandemie, am jurat că în secunda a doua mă pun pe dansat. Capul plecat, nici o secundă, eu și muzica pe aceeași undă. Ieșim la balcon, mai dau din mâini fără să Stai ce? L-am făcut deja. Ok. Deci, dați follow lui băiatul ăsta, îl cheamă Create cu jos Android. Are ceva follow, doar că dați-mi și mie follow, că na, am și nevoie, uitați. Și da, uite, asta a fost primul. Da. Și cam atât a fost și cu acest videoclip și nu uitați să dați like și abonați-vă și voi la mine ca să strângem mai mulți abonați. Ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!